Hei, salut prieteni, acum o să mergem la magazin, e un scurt vlog, dar pentru că mi-am deschis un canal și acum mergem la magazin. Și da, acum e prima dată când îmi deschid un canal de YouTube și acum filmez cu un telefon A51. Are o grafică foarte bună și vi recomand. Și dacă primesc susținere de la voi, poate îmi deschid canal și mi-au și o cameră de filmat. Și vreau să începem, dacă se poate, vă rog frumos, cu 5 urmăritori. Vă rog frumos. Și să vedem acum dacă ne lasă să filmăm. În ziua. Da. Bum, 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 bum. Trebuie scris în spate. I-am trimis, i-am făcut poze și am pus bine, da? Da. Lei și 30 de bani. Ai 30 de bani? Nu. Mersi, dragă. Și da, n-am mai filmat pentru că mi-a fost o mică rușine să filmez în magazin, să uitau oamenii dubios la mine. Și da, acum mergem acasă și o să fac și vloguri pe stradă, când mă joc cu mingea, chestii de-astea. Și dacă primesc susținere, cum v-am mai spus, mă apuc de YouTube. Și apropo, am 11 ani și cam atât. Da. O să fac vloguri și cu cățelul meu când îl prim pe afară, pentru că este un cățel, nu este orice cățel, nu este un cățel de mare rasă, o rasă wow, e o rasă normală, așa, și îmi place, mai iubit, îl iubesc și na. Deci, da. Bună ziua! Bună, Africa! Și cum v-am spus, da. Și vă aștept pe canal la mine.
Și astăzi la ora 6 și cum am spus, un BMW foarte tare. Vopsea îmi place, cum este colorat. Nu cred, nu știu dacă l-am prins. O să pun, o să-l blurez pe om. Să vedem. Nu vreau să fac probleme. Și da. Îmi foarte puțin și ajungem acasă. El la mine, o să fac vlog din mașină. Din mașină din casă. Căpelul. Și atât. Bună ziua! Da, am ajuns acasă.